dragii mei, deși n-a trebuit să spun, e cel mai frumos Moș Crăciun care l-am auzit eu cântat vreodată. Dragii mei, care e cea mai mică dintre voi? Amalia, ce faci, Amalia? Ține-i fondul. Amalia, câți anișori ai tu? 6 anișori. 6 ani. Când aveam eu 6 anișori, eram la fel ca tine. Știi vreo poezie, Amalia? Zi-mi și mie 4 verse. Poate să fie tot 2, dar repetate. Ui? Care vrei tu? Hai că te-am văzut că la 6 ani am învățat și eu poeziile care le-am învățat și tu. Îmi spui? Da. Zi. Încurajați-o un pic, încurajați-o. Hai să auzim. Dragi copii din țara asta, vă mirați-vă cum se poate, Moș Crăciun, din cei de acolo să le știe toate. Uite cum vă spun acum, iarna noapte pe zăpadă, el trimite câte un înger la fereastră să vă vadă. Îngerul se uită în casă, văd ce spune, iar moșul are, colo în cer, acolo ghidă, pe genunchi o casă mare. Condei de argint el scrie, ce copil și ce purtare, și de acolo știe moșul că și vieți e lucru mare. Bravo! Iată de gândire este aici la moș, în torba lui pentru tine. Uite, un papucel, Amalia, pentru tine. Aplaudați-o pe Amalia. Ia să auzim o poezie. Simona, câți anișori ai tu? Clara, moșule, Clara. Să auzim o poezie și de la tine. Moșule de tânărești. Luciatorul? Hai, un cântecelul, o strofă, ce vrei tu? Moș Crăciun. Da! Mai tare! Moș Crăciun cu plete galbe, a sosit de-i prin ames și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Câți anișori ai tu, Raluca? Câți ani? Raluca, ia zi cu mine, Raluca, când ai adunat de copilașii ăștia frumoși? Când am adunat? Când m-am adunat de copii? La sfârșitul 2 septembrie am făcut preselecția și la începutul lui octombrie am început să lucrăm toți. Nu-i așa? Bravo! Cât sunteți în cor, noi copilași? Noi suntem 50. Bravo! Ia să auzim, ceva de pe la meleagurile mele de acolo, ia. O să scrieți pentru moș. Ia.